Bun găsit, dragii mei! Astăzi vom pregăti o rețetă foarte ușoară de colocei împletiți, foarte pufoși și foarte delicioși. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: 1 kg de făină cu 10% proteină, 550 de ml de lapte călduț, 80 de ml de ulei vegetal, 2 ouă de mărime medie, 8 linguri de zahăr, 2 lingurițe de sare și 30 de grame de drojdie proaspătă sau 10 grame de drojdie uscată. În plus, mai avem nevoie de un ou plus o linguriță de lapte pentru a unge colocei. Pentru început vom cerne făina, nu doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. În felul acesta vom obține niște colocei mult mai pufoși. Un alt lucru foarte important este ca toate ingredientele solide să fie la temperatura camerei. Următorul pas este să pregătim maiaua. Punem într-un castronel drojdia proaspătă sau 10 grame de drojdie uscată, adăugăm o linguriță de zahăr care are rolul să ajute la activarea drojdiei, adăugăm 2 linguri de lapte călduț și o lingură 2 de făină și amestecăm. Aveți grijă cu ingredientele lichide, nu trebuie să depășească 39 de grade pentru că vor omorî drojdia. După ce omogenizăm, lăsăm 10 minute la odihnă pentru activarea drojdiei. După 10 minute, drojdia este activă, așa trebuie să arate, să fie plină de bășicuțe. Facem o gropiță în grămăjoara de făină și adăugăm maiaua. Peste laptele călduț adăugăm zahărul rămas. Amestecăm cu o lingură pentru a-l dizolva și îl adăugăm peste făină. Adăugăm și ouăle după ce le batem puțin cu o furculiță. Sarea o vom pune pe margine ca să nu intre în contact direct cu drojdia, pentru că îi va încetini fermentarea. Amestecăm ușor cu lingura, apoi cu mâna, până la incorporarea tuturor ingredientelor. Întotdeauna cantitatea de făină diferă în funcție de cât este de uscată și de marca pe care o folosim. Dacă amestecul este foarte apos, mai adăugăm puțină făină, iar dacă amestecul este foarte uscat, mai adăugăm puțin lapte călduț. După ce am amestecat toate ingredientele și am obținut un aluat lipicios, începem să frământăm. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și transferăm aluatul pe ea pentru a-l frământa mai bine. Adăugăm uleiul puțin câte puțin și continuăm să frământăm până când vom obține un aluat neted și nelipicios, aproximativ 15 minute. Dacă frământăm cu un robot de bucătărie, 10 minute de frământare sunt suficiente. După ce am incorporat tot uleiul și am obținut un aluat elastic și nelipicios, îl vom transfera într-un bol uns cu puțin ulei. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm aluatul la dospit până își va dubla volumul, între 60 și 90 de minute. Timpul de dospire întotdeauna diferă în funcție de temperatura pe care o avem în camera de lucru. Când și-a dublat volumul, răsturnăm aluatul pe masa de lucru, unsă cu puțin ulei.
frământăm puțin pentru a elimina bulele de aer formate la dospire. Cântărim aluatul și îl împărțim în funcție de mărimea pe care o dorim să o aibă colăceii. Eu voi împărți aluatul în 12 bucăți de câte 154 grame fiecare. Din aceste bucăți voi forma 12 colaci mai măricei. Fiecare bucată de aluat o voi împărți în 3 părți. Una mică de 24 de grame, din care vom forma marginea colăcelului, și două mai mari de câte 65 de grame fiecare. Din fiecare bucată de aluat formăm mingiuțe. Acoperim cu folie alimentară și le lăsăm să se odihnească 5 minute. După 5 minute, aluatul s-a relaxat și putem să lucrăm cu el mult mai bine. Din mingiuțele mari formăm două șnururi de 54 de cm lungime. Șnurul îl formăm puțin câte puțin, dinspre centru spre exterior. După ce am întins șnururile suficient, le răsucim și formăm colăcelul. Așezăm colăcelul pe o tavă tapetată cu hârtie de copt și îi tăiem capetele pentru a-l îndrepta. Ungem capetele colăcelului cu puțină apă și le lipim presionând încet aluatul pentru a nu se desface. Din bucata cea mică de aluat de 24 de grame, formăm un șnuruleț subțire de aproximativ 44 cm lungime. Măsurăm șnurulețul și tăiem surplusul de aluat. Strângem capetele șnurulețului și îl rotim pe masa de lucru pentru a-l lipi. După ce am lipit șnurulețul, îl vom așeza pe marginea colăcelului. Acoperim cu folie de plastic și lăsăm colăceii la dospit aproximativ 20 de minute. Între timp vom forma niște floricele din aluatul care ne-a rămas când am tăiat colăceii.
Batem ou cu o lingură de lapte și ungem colăcei. Așezăm floricelele pe colăcei și le ungem cu ou. Coacem colăceii la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 25 de minute sau până când s-au rumenit frumos. Când sunt gata, îi scoatem de la cuptor și îi ungem imediat cu 50 de ml de apă amestecată cu o linguriță de zahăr. Acoperim cu un șervet curat și îi lăsăm la odihnă pentru 10 minute. Formăm în același mod și ceilalți colocei. Dragii mei, sper să vă placă rețeta, să o încercați și să-mi spuneți în comentarii cum v-a ieșit. Vă doresc toate cele bune și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!